Salutare băianuții mai Smart 2 și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal cu un nou joc pe acest canal. Puteți să-l vedeți și voi aici. O să ne jucăm două meciuri așa de prezentare, să văd dacă vă place sau nu. Ia, dăm un spin aici, ia. Bă, nu se mai oprește asta. Da, nu se mai oprește, fraților. A, da, acum de-abia. Și bine, mă. Ia să vedem. Asta e un los. Deci primul e aici, ai 2000. Ai șanse să câștigi $1.000.000. Ia ultimul. 100. Cam puțin, vrei să veni? 10.000. Ia, ăsta 50.000. Ia și trăzim și ăsta 100. 100. $1.000.000. Sunt 10.000. Ia și ultimele două. Hai, mă! 100! Lasă-mă în pace! Haideți să băgăm două meciuri de ani. Asta un pic mai încet volumul. Așa. Băgăm la asta. South Africa. Toate așa să pun perna ca lumea. Bun. Hai că da dacă e. E bine că i-am scos portarul. Bine, mă. Dar mi-a scos și el portarul acum. Nu. Bine, mă. E bine, fraților. Bine. Gata, o de acolo numai. Da, exact, nu. Impossible. E bine, fraților, e bine. Mamă. Eu câștiga numai. Dacă știe cum să de... Da. Am pierdut meciul. E prima mea impresie, să știți, nu m-am mai jucat înainte.
Hai că ne jucăm la Brazilia. La Brazilia. Ia să vedem. Ia să vedem, fraților. Ce ai făcut, hei? Ia și haide. E pe linie, fraților. Dar nu mai are cum să scoată, nu mai are cum. Da, odată. Ia și. Ia să vedem și... Bine, mă, nu dă gol. Stai așa un pic să dau televizorul mai încet. Așa, să nu se audă pe fundal. Bine, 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 e bine, e bine. Bine. Era să-și dea autogol. Era odată ca niciodată. Bine, mă, du-te, vă fac prima. Deci ați văzut și voi cum se joacă, știți deja. Ia stai să luăm și de aici astea. Da, te mai îndemnă. Da, mă, da. Ia să vedem ce le dai. Ia ce ne dă la asta. Haide, hai. Asta ne dă tot așa bonus și eu din asta. Câte minute avem? 8 minute. De ce am dat de aici? Uite aici la los. Începem cu prima. După ce mergem aici în colț, prima oară radem colțurile, fraților. Aici. Ia și. Mergem aici, 50.000. Ia, și acum uite. E bonusul la fel. Așa, acum o să radem astea. O mie. Ia. Eu aici nu-i.
Nici aici. A, ba da, nu. Dar nici nu mă las să văd ce era aici. O să revin direct pe Stumble Guys, bine? Am revenit, fraților, pe Stumble Guys. Pe Stumble Guys. Hai să vedem dacă facem și noi un win astăzi. Sau o coroniță. Da, să dau volumul mai tare. Deci pe ăștia de la Stumble Guys îi bag de la coactor direct. La coactor, știi, bun? Și la finalul episodului să scrieți în comentarii de câte ori am zis în episodul ăsta coactor direct. Se pune și când am zis acum de câte ori am zis coactor direct și acum. Na, înțelegeți voi. Îi bag, nu-i bag în buzunar pe ăștia, îi bag direct la coactor direct. La coactor direct îi bag. Mamă, chiar îmi plac. Îi bag direct la coactor, dar am un lag de nu mai zic nimica. Hai că facem asta, schema. Haide. Hai. Știu că poți, bujare, hai, știu că poți. Nu-i momentul acum. Așa, bun. Așa, haide. Haide și ne calificăm, fraților. Ne calificăm, Lengereanis, mă. I-am băgat la coactor direct. Fraților, nu i-am băgat în buzunar. I-am băgat la coactor. La coactor direct i-am băgat. Ia să vedem și. Eu zic că o să avem botbeș. Ca semifinală. Eu așa zic. Dar bine, ar fi bine să ne dea botbeș finală sau blockdash. Dar bine, blockdash, știu, sunt toți transpirații de, știu, cu toți transpirații te dă de blockdash. Hai mă, fotulis, mă, hai mă, hai pe bune. Hai că mă spauna măcar în față. Așa, mergem în față la toți ăștia, că îi bag direct pe toți la coactor. Bun. Am sărit. Păi dacă mi-o dată la body block. Păi dacă mi-o dată la body block. Dar nu-i dau eu la un body block de umplu frigiderul. Ia uite, păi normal acum, frate, normal. Logic, frate, logic. Logic acum, mă întrec toți. Păi pe bune de nu, frate, mi-o dată la body block. M-a oprit să sar pe aia. El nu m-a oprit el. S-a băgat în fața mea, dar totuși, frate, lasă-mi acolo de treabă. Bă, normal, frate, normal, dacă s-a băgat în fața mea, că-i bag direct la coactor pe ăștia. Îi bag direct în buzunar. Uite, mă, cum. De ce nu pot să fac și eu un win pe episod? Ieri am făcut un win pe o filmare și mi-a șters aplicația cu care filmez filmarea. Efectiv mi s-o... Stați așa un pic, ne băgăm mai acum. Că până ne bagă... Hai de capul meu, bă! Haide mă, tableta, bă! Hai! Când merge. Hai tablete cu tăticu. Hai tabletă cu tăticu. Că dacă te bagi de la coactor. Bine, mă. Ia uite, ăsta are ăla cu Brazilia de pe shop care... Bă, cum să dai 200 de gemuri pe ăla? Eu nu știu. Pe mine nu mă lasă inima, efectiv. Nu mă lasă inima să dau 200 de gemuri pe ce? Efectiv. Cu ce te ajută? Eu nu înțeleg. În fine.
Cine o vrut să-și le filia, nu comand eu pe gemurile lor, nu nimic. Cine vrea și le ia, cine nu. Cine și-l permite. Că dacă nu-i bag de la cooptor pe ăștia. Bine, nici eu nu am gemuri, vreți să veniți? Dacă vreți, cine are cont de Stumble și are foarte multe gemuri și sătura de ele, să îmi lase și mie 1200 de gemuri, dacă se poate. Bine? Vă rog frumos, din tot sufletul, vă rog. Să am și eu emotul de picior, că eu nu l-am. Eu n-am avut niciodată 1200 de gemuri. De niciodată, bă, niciodată, bă. Mamă, iară hoturi. Bă, frate, bă. Îmi vine să opresc episodul ăsta aici. Hoturi. Ui, că nici nu mai știu să vorbesc din cauza la hoturi. Îi bag la cooptor pe ăștia. Dă-te, bă, să sar aici. Iar îmi dau body block ăștia. Nu. Ce să zic, mă duc pe ăsta roz. Și mi-o dat cea mai lentă mașină. Ăla de ce mai rapid, mă? Deci mine ia de așa, mă, că te bagi la cooptor. Bă, păi normal că dacă mi-o dat cea mai lentă mașină din tot jocul. Dacă nu știați, asta roșie e cea mai lentă, nu aia neagră. Nu cartul. Păi da, fix în... Urăsc carta asta, o urăsc. Deci asta și cu Lost Temple eu vreau să se scoate. Cine e cu mine să ridice mâna sus. Ce? Bă, fraților, v-ați văzut? Da, nu știu ce cu harta asta. Nu-mi place deloc. O să revin după reclamă, bine? Luăm și din Stumble Best, din Stumble Best, așa am zis. Din Stumble Best ăsta. Rare or better. Hai, nu vreau să mă uit, pică, nu vreau să mă uit. Du-te în comentarii ce-o picat, că nu vreau. Am văzut că era mov. Stai să văd dacă am un skin nou aici. La Epic. Ăla de samurai. Nu, niciunul nou. Dar să luăm pe ăsta de samurai, că îmi place. Da, niciunul nu. Niciunul. Cât de mult avem eu? 17. Mai dă-mi ce ăsta și într-o rundă. Haide-mă odată, mă! Bagă-mă și pe mine într-o rundă. Hai că stau să mă bag într-o rundă. Bă, frate. Bă. Hai. Și haide. Ia și hai că putem. Putem să facem win. Dacă vrem, facem. Dacă nu facem. Bă, dar mai îmi dau ăștia mult body block. Ia dați-vă mă că m-am dus în față. Și dacă n-ați observat, eu am ăsta când calci cu artificii. Pum, eu lansez artificii, bă. Păi nu lansați artificii, ați văzut? Ați văzut, fraților, era să stau pe bara aia. Și mâine o să apară un videoclip tot cam pe la ora asta. Când e postat ăsta, tot cam pe la ora aia o să apară și videoclipul ăla de mâine. Deci fiți pe canal acolo, că am niște idei nebune rău pentru canalul ăsta. Nu uitați să dați like și subscribe și să vă abonați cu clopoțelul activat ca să nu ratați episoadele Stumble Guys destul de interesante. Pentru că sunt foarte cringe episoadele mele. Da, sunt foarte cringe.
Poate pe viitor, când o să îmi iau și eu un telefon, o să fac și eu vloguri și din asta. O să vă iau cu mine la fotbal, mă mai învățați și voi acolo la fotbal, cum să mai dau, cum să mai... Știți ce zic? Na, pe viitor, na, nu vă promit nimica. Dă-te bă din potecă, ăsta e al meu, mă. Așa, mă, așa, o căzușioară, dai bine, mă, cu o căzușioară. Ia mai dă-te tu în șpara în el, mă, de aici. Ia mai dă-te tu, mă, că te bag de la cooptor, la cooptor. Îi bag pe toți, bă, fraților, nu-i bag pe ăștia în buzunar, îi bag direct la cooptor. La cooptor direct îi bag. La cooptor direct. Bă, nici eu odată, la de ce e nesâmțit? Dacă e nesâmțit, mă. Nesâmțianis, fără fricchinianis. Fără chichinianis. Haideți că eu iau steagul ăsta, adică zona asta. Asta îl ridicăm înapoi. Ăla e bun, e bun. Ați văzut, ipotecă. Bă, de ce odată? De ce sunt nesimțiți? De ce sunt nesimțiți? Hai că îi facem pe ăștia, îi facem. Îi băgăm la cooptor direct. Bun, m-a dat pe trambulină. Deci nu am cum să cad. Ne spinuim un pic? Ia, ne spinuim. Bă, dar nu mi iasă spinuirea. Bine, mă. Uneori îmi iasă să mă spinuiesc și uneori nu mi iasă, dar nu știu de ce. Mamă, ne dă bloc de finală sau botbeș. Botbeș sau bloc de ne dă finală. Deci, uitați-vă cu așa la mine. Uitați-vă cu așa la mine. Iar, nu vreau să știu ce pică. Ziceți în comentarii ce pică. V-am zis că ne dă bloc, deci da, o să mă fac de râs. Pentru că nu prea știu să mă joc bloc, deci o să mă fac de râs că nu știu shortcut-uri. Să spuneți în comentarii cine știe shortcut-uri. Și nu mințiți că o să verific. Așa, mulțumesc Gaspar pentru mine. Bun, am sărit pe acolo. What? Ați văzut că nu stau pe burtă? Uite așa, uite așa. Las că merg pe aici. Am sărit pe acolo. Așa. De ce e nesâmțit ăla? Bine, mă! Bine. Va arunca bine ăla. Țepie aia. Ai să-mi bag. Bine, mă, am trecut de ăsta. Eu niciodată n-am trecut de peretele ăsta. Am vorbit prea devreme. Lasă așa. Dacă mai stăteam, bă, un pic, dacă mai stăteam, bă, frate, bă. Câte minute avem? 24. Ei, cam asta a fost cu acest episod, fraților. Noi ne revedem mâine, ca de obicei. Pa, pa!